میزبان من شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și sunt fiartă pe parfumurile Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez, suntem în mirifica zi de vineri, 14 februarie, sau cum ar spune tot românul de rând, Valentine's Day. Ei bine, Happy Valentine's Day dacă sărbătoriți treaba aceasta. Nu intru în polemici, însă eu... Hai să spunem că dacă ar fi totuși să sărbătoresc iubirea, cu toate că iubirea, din punctul meu de vedere, dacă o ai, dacă o simți, o celebrezi zilnic, zic. Dar dacă ar fi să sărbătoresc și eu, prefer mai pe bătrânește, mai pe vechi, 24 februarie, dragobetele. Dar, nu despre asta m-am adunat eu astăzi aici, ci pentru că am zis să celebrez altfel acest Valentine's Day, sărbătoarea iubirii, și ce iubesc eu mai mult decât parfumurile și decât, nu știu, să desfoliez niște parfumuri aici alături de voi. Și nu am ales întâmplător anumite parfumuri, însă, până atunci, întâi de toate, My Scent of the Day, astăzi, în zi mare de ziua lui Nenea Valentin, am ales să port Naila Vaniel și da, îl țin așa că știți că este genul acela de sticlă în care se vede tot. Naila Vaniel de la Arabiat Prestige, pentru că este pentru mine the real Bianca lăptăreasa, adică Biancolate, da? Îl ador. Și da, din nou, mi-au hate. Știți, v-am spus, v-am terorizat. E și chestia aceea, ai 5 degete la o mână, v-am mai spus eu, nu toate sunt la fel, nu toți avem aceleași preferințe, nu toți avem aceeași percepție asupra unui parfum și așa mai departe. Nu pot cu Biancolate datorită fix acordului de cumarină. Deci tot am stat, tot am testat, tot mi-am stors creierii, tot, da? Treaba aceea din deschidere pe mine mă dă foarte mult înapoi, cum zic eu. Însă, Naila Vaniel de la Arabiat Prestige este fix ceea ce îmi trebuie mie. Fix ceea ce îmi trebuie mie, cu performanțe identice precum ale originalului. Da, nu ridicați sprânceana, există așa ceva și vine de la Arabiat Prestige sub numele de Naila Vaniel. Și da, a revenit în stoc la Dubai Collection și da, Roj25 pentru 10% discount pentru dumneavoastră și un ajutor imens pentru mine, la modul că reducerea aceea pe care dumneavoastră o primiți mi se acumulează mie sub formă de puncte și pot să îmi comand și eu noutățile pe bandă rulantă, cum v-am obișnuit deja până acum, nu? Bun. Am zis că celebrez altfel sărbătoarea iubirii. Da, avem un unboxing și nu am ales întâmplător să filmez astăzi acest unboxing, deoarece este o declarație, dacă doriți, o declarație de dragoste de la mine pentru Arabiat Prestige, pentru că da, v-am terorizat, din vară vă terorizez eu cu Arabiat Prestige, v-am terorizat cu această casă Middle Eastern. Testați orice Arabiat Prestige, da? Testați. Pe Dubai Collection, Roj25 se aplică inclusiv pentru mostre și decanturi. Dar, hai să nu mai stăm la discuții și să începem cu, am alături de mine întreaga colecție, întreaga gamă Stone Collection, ultimele noutăți Arabiat Prestige, și am ales eu să încep cu Marwa, care deja a dus lumina, ring light-ul, tot.
Marwa vine în această prezentare. Aveți aici o istorioară, nu știu cum să țin eu ca să nu mai reflecte, da? Aici sunt trecute notele, aici avem Arabiat Prestige, iar aici chestii, treburi, socoteli, detalii tehnice, cum le spun eu. La fiecare parfum veți avea ca de obicei notele inserate pe ecran, iar în legătură cu numele acestei game, acestei colecții, este o chestie din islam. În momentul de față nu sunt pusă la punct să vă dau așa detaliile în legătură cu, nu știu, ce înseamnă Marwa, de exemplu, dacă despre el vorbesc acum. Dar fiecare nume are o însemnătate anume. Însă, în momentul în care voi face recenzia acestei colecții, o să vă precizez la fiecare în parte. Pentru că, da, unboxing acum, primele impresii acum, ne jucăm, da? Cum spun eu. Și le port și apoi revin cu recenzii, topuri, treburi, chestii, socoteli. Bun. Prezentarea este ceva de vai de viața mea, da? Așa, ca să înțelegeți cât e de mare treaba asta. Ete, așa se prezintă. N-ai cum, din start încep cu n-ai cum. Și v-am mai spus eu în acest videoclip, nu sunt chiar primele impresii și pe acestea le-am testat când am fost la sediul celor de la Dubai Collection, însă, exact cum v-am spus și în acest videoclip, am testat claie peste grămadă, cum spun eu, unul peste altul și nu mi-aduc aminte cu exactitate. Bun. Deci sunt semi-primele impresii. Așa arată sticluța lui Marwa. De aceea se numește și Stone Collection. Are forma aceasta și este argintiul acela strălucitor, dacă are sens. Aici scrie Arabiat Prestige, iar aici avem ștanțat My Perfumes, pentru că Arabiat Prestige este sub brand My Perfumes. Bun, haideți să vedem, o să le testez pe toate direct pe piele și avem acele atomizoare presurizate cu care ne-au obișnuit cei de la Arabiat Prestige deja și am dat deja 3 pulverizări și nu trebuia, pentru că acestea sunt din nou foarte puternice și nu vreau să pățesc ca în ultimul videoclip să mă ia capul, pentru că da, m-a luat capul pe bune. Nu v-am spus, acest parfum Marwa de la Arabiat Prestige se inspiră din Imagination de la LV, da? Este twistul casei Arabiat, dacă doriți, în legătură cu acel ADN. Este genul de parfum, v-am mai spus și mă repet, încep cu mă repet, da? Eu nu sunt acea iubitoare de parfumuri citrice, curate și așa mai departe. Nu, însă Marwa e genul acela de parfum, cum să spun eu, super rafinat, curat, dar foarte, foarte luxos totodată. E genul acela, îți creează senzația aceea, nu știu cum să spun eu. Gândește-te că ești undeva într-un spa, ceva exclusivist și după ce ți-ai răsfățat corpul cu toate tratamentele ce se fac într-un centru spa, îți savurezi un ceai negru. Acordul de ceai negru se resimte foarte, foarte bine și e genul acela de ceai negru cu ceva ghimbir, cu o felie de lămâie pe undeva pe acolo, da? Un ceai negru condimentat, dacă doriți, spicy. Fiind de tot citric totodată. Miroase acurat, într-adevăr, dar când spun miroase acurat, nu mergeți cu gândul către izul acela săpunos. Nu. Nu are nimic ce te poate duce cu gândul către izul unui săpun. Are și o parte fiind de tot lemnoasă, însă treaba aceasta lemnoasă, partea aceasta fiind de tot lemnoasă, se îmbină, dacă doriți, sau se echilibrează, este echilibrată, Ana, este echilibrată de o parte citrică, dar în continuare fiind de tot spicy.
Adică eu una percep acel ghimbir destul de bine. Și ar fi pe undeva în fundal și ceva cardamom. Însă ghimbirul, dacă doriți, îi ia fața cardamomului. Dacă nu sunteți iubitori sau iubitoare, deoarece în opinia mea nu am idee cum l-au listat ei pe site, însă este genul de aromă total unisex din punctul meu de vedere, da? Adică nu e ceva prea mult pentru o doamnă și nu este ceva prea puțin pentru un domn. Dar, exact cum vă spuneam, dacă, nu știu, nu vă împăcați cu acordul de ghimbir, nu ar fi un safe blind buy full bottle, da? De aceea, și în acest videoclip voi abunda de testați înainte să comandați sticla full size. Aș purta acest parfum cu siguranță, da. Mă voi certa cu soțul meu în legătură cu această sticlă de 1000 de ori, da. Deci, da? E genul acela de parfum, nu aș putea spune blue pentru un domn, deoarece nu e izul acela banal, da? Nu e ceva, din nou, mii de scuze domnilor, nu e ceva la modul Versace Eros, da? Nu, e altceva. E altfel de proaspăt, exact cum v-am spus. Pur și simplu urlă a rafinament, aromă luxoasă și așa mai departe. Nu este absolut nimic sintetic în el, din nou, pentru percepția mea. La prima pulverizare nu se resimte iz de alcool, din nou, pentru percepția mea. Are și ceva, o notă dulce, un acord dulce. Este ceva dulce în acest parfum, însă nu mergeți cu gândul, eu știu, către dulcele acela gurmand. Nu, sub nicio formă nu este genul de parfum gurmand. Este, dacă doriți, să vă zugrăvesc eu, cum îmi place mie să fac analogie parfum-imagine. Pentru mine, Marwa, cum să spun, este ca și cum aș fi în Olimp, pe muntele Olimp, mai bine spus, și aș nimeri la dușul zeilor, dacă doriți, da? E genul acela de aromă curată, dar fiind de tot nepământeană, dacă are vreo logică. Dar pur și simplu eu una așa o percep. Nu este acel curat banal întâlnit la orice pas și așa mai departe. L-aș purta ca parfum de zi cu zi, indiferent de anotimp, dar cu siguranță poate fi genul acela de parfum semnătură, cel puțin din nou acum pentru o primă impresie. Și da, total unisex. Momentan, la prima pulverizare. Îl mai lăsăm puțin și nu știu de ce l-am pus tocmai acolo. Hai să mi le pun eu așa frumos fiecare parfum pe cutia lui. Acum îl mai las puțin pe piele și la final revin cu recapitulare. Trecem la următorul și vom trece de data aceasta la unul care este marketat ca fiind parfum feminin și anume Safa, bineînțeles din aceeași colecție. Acest Safa care vine în această prezentare și este reinterpretarea lor pentru Delina exclusiv. Din nou, aici aveți o povestioară, iar aici aveți notele listate, la fel, Arabiat Prestige, la fel, treburi, chestii, socoteli, în dosul cutiei. Da. Are genul acela de folie ambițioasă. Bun. Așa este cutia. Nu știu, deci la partea de, și nu numai de prezentare, ci de la Arabiat Prestige, nu. Nu, ei joacă în altă ligă, ei vin de pe altă planetă pentru că... Poftim. Deci nu îmi vine să arunc cutiile, dar toate sunt 5 la număr și puse așa sub formă de turn, au undeva în jur de 1 metru, fără exagerare, da? Unde o să pun eu cutiile astea, nu știu. Dar, sticla de Safa are, bineînțeles, aceeași formă, toate vin în aceeași formă, doar că de data aceasta este mată, da? Și foarte catifelată la atingere. Exact cum este, de exemplu, sticla de Taskin Caramel Cascade.
da? Genul acela de material. Deci, n-ai cum cu sticla asta, pur și simplu n-ai cum. Din nou, aici, Arabiat Prestige, da, hai că s-a văzut. Aici, din nou, My Perfumes, notele din nou pe ecran și, da, știți istoria mea cu trandafirul, dacă sunteți noi, nu prea mă împac eu cu orice trandafir, iar până în momentul de față, același atomizor presurizat, inspirația mea preferată pentru Delina exclusiv era, da, ați auzit bine, era Rua de la Paris Corner. Însă, Safa, mă tot uit că am tendința să-i spun Sava. Safa de la Arabiat Prestige are o altfel de deschidere. Vine cu un twist direct din deschidere, dacă doriți. La modul că ai fructe roșii, ai lici, însă este un lici destul de domolit, dacă doriți, și ai un fin de tot sub ton nati. Și când spun fin de tot sub ton nati, e ceva care mă duce cu gândul către alune, da? Alune de pădure. Nu știu, are cea mai interesantă și cea mai wow deschidere pentru mine din tot ceea ce înseamnă armata de inspirații din Delina & Company, da? Nu știu, treaba aceasta, izul acesta nati, pur și simplu îi lasă și un fin de tot sub ton gurmand, dacă doriți. Și nu știu, e ceva care eu până acum n-am întâlnit, da? Ori treaba asta mă intrigă și mă fascinează și mă face să clasez acest Safa pe locul întâi din start, fără macerare, maturare, oxidare, îmbătrânire, tot ce mai doriți dumneavoastră, pe locul întâi în ceea ce înseamnă inspirațiile pentru Delina exclusiv. Trandafirul de aici, din nou, este foarte altfel, dacă doriți. La modul că e genul acela de trandafir cremos, fiind de tot pudrat, dacă doriți, dar are o cremozitate aparte. Partea pudrată fiind mai degrabă un fel de subton, dacă doriți. Trandafirul de aici eu pur și simplu îl percep ca o cremă de trandafiri. Nu este, din nou, nu este genul acela de trandafir bulgăresc și așa mai departe. Nu, e genul acela de trandafir, bobocul acela de trandafir, fix această culoare, da? Este trandafirul tânăr, neînflorit. Acela care am descoperit eu că îmi place mie. Dar nu știu, treaba aceasta, izul acesta nati care se resimte încă din deschidere, pur și simplu te însoțește, da? Îl resimt în continuare. Îmi aduc aminte și când l-am testat la ei, subtonul acesta, izul acesta mai degrabă nati, l-am resimțit undeva la 40 de minute, dacă nu mă înșel, dacă mi-aduc eu bine aminte. Nu știu, e genul acela de scuzati, signore, dar telefonul, pentru că curier, pentru că nu parfumuri, da, nu parfumuri. Bun, Safa. Cu ocazia asta am ieșit și afară la aer și, nu știu, ambele pulverizându-le aici, primele două parfumuri, pur și simplu am cam rămas uimită de felul în care proiectează în aer liber. Încă o chestie care am observat-o, nu știu, când testați parfumuri și da, mă umflă râsul pentru că sună foarte, foarte dubios, încercați să le testați pe terasă, pe balcon sau undeva unde să fie aer, da? În momentul în care testați pentru prima dată un parfum în spațiu închis, nu e același lucru ca atunci când ieși la aer, dacă pot să mă exprim așa. Și da, o să râdeți, o să ziceți că sunt cu capul, însă testați lucrul acesta și lăsați-mi și mie experiențele în secțiunea comentarii. Bun. Safa, exact cum v-am spus, cred eu că twistul celor de la Arabiat Prestige, în ceea ce înseamnă ADN-ul lui Delina exclusiv, constă în deschiderea aceasta cu
fructe roșii, lici, dar și ceva is nutty. Plus că acordul de tămâie de aici, din Safa, este, pot spune, cel mai domolit dintre toate inspirațiile lui Delina exclusiv. Dacă vă place acest profil olfactiv, dar vi se pare că este too much, cum ar spune românul, la partea de tămâie, testați o mostră sau un decant din Safa. Iar către dry down-ul final, nu știu, prinde un iz gurmand, dacă mă pot exprima așa, la modul că eu pur și simplu îl percep ca fiind cel mai exclusivist desert cu cremă de vanilie și cremă de trandafiri. Nu știu. Dar foarte, foarte nu. Deci eu, acea persoană care este într-un love-hate continuu, mai mult hate cu trandafirii, pur și simplu Safa m-a dat pe spate. Da? Deci sincer, sincer m-a dat pe spate. Beau un pic de apă deoarece am și alergat pe scări și nu vreau să tușesc în cameră. Și trecem la următorul, care se numește Al Nur. Același ambalaj, doar că diferă culoarea sticlei. Da? Din nou, aici aveți o poveste, aici notele listate și cei de la Dubai Collection ne specifică pe site faptul că Al Nur este inspirat de Gris Charnel. Iar eu, când am aflat treaba aceasta, am zis ok, sunt fiartă pe Liam de la Latafa. Mai am și, de fapt am mai multe. V-am făcut acest videoclip dacă nu mă înșel. Am mai multe inspirații, iubesc acest ADN, iubesc și cum se simte OG-ul, însă OG-ul stă exact cum v-am spus și mă repet pentru a nu știu câta oară, 2 ore pe mine. Prin absurd, 3, da? Dar 2 ore la modul de skin scent. Bun, hai să vedem ce au făcut nenicii de la Rabiat Prestige. Pentru mine, întotdeauna combinația de negru cu auriu va fi... Așa vine parfumul. Sticla este negru mat. Nu știu, deci e... Sticla aceasta este preferata mea din întreaga colecție. Da? Ca design, ca tot ce vreți dumneavoastră. Nu știu, pentru mine e... Din nou, aici Rabiat Prestige. Aici My Perfumes. Da, hai că se vede. Bun. Hai să vedem cât de inspirat este de Gris Charnel de la BDK acest Al Nur. Și hai să-l dau aici. Atomizor presurizat. Doamne Dumnezeu. Spicy, lemnos din deschidere. Un paciuli pământiu, da? Doamne Dumnezeule. Asta nu e Gris Charnel. Nu, Al Nur nu e Gris Charnel, e mai degrabă, zic eu, acum la prima pulverizare, este mai degrabă Gris Charnel extractul, da? Nu este Gris Charnelul normal. Da, mă duce mult mai mult în zona aceea. Ceai negru, dens, izul acela fiind de tot verde, frunzele acelea de smochine, da? Doamne! Gândiți-vă la un Gris Charnel sau un Liam de la Latafa, că știu că foarte multe din urmăritoarele mele și urmăritorii mei îl au și îl iubesc. Ei bine, gândiți-vă la Liam de la Latafa, mai bogat, mai robust, fin, mai condimentat, aș putea spune, dar și mai dulce totodată. E mult, mult mai profund.
are o latură fiind de tot întunecată, însă nu este ceva de speriat, da? Și când spun latură fiind de tot întunecată, pur și simplu fac analogia cu paciuliul acela de tip pământiu din deschidere. Îi dă o chestie mai dark, mai senzuală. În opinia mea, din nou, cel puțin acum pentru prima pulverizare, este absolut total unisex. Misterios, versatil, dulce, dar nu gurmand. Da? Atenție, nu vă gândiți că e ceva gurmand aici, că suntem în era gurmandelor. Nu, este dulce, dar nu este gurmand. Din nou, e genul acela de... pot spune că da, mai ai o mică parte din atmosfera aceea de spa. Nu, mai degrabă ai ieșit dintr-un spa, îți pui costumul îl bun sau rochia aia bună și pur și simplu mergi undeva la o întâlnire foarte importantă, de ce nu, fiind Valentine's Day, la o seară, la o întâlnire seara de Valentine's Day. Doamne! Este și pudrat, are și partea aceea pudrată, dar nu e pudră de make-up. Dar când spun că este și pudrat, nu este atât de foarte pudrat încât un bărbat să nu-l poată purta. Din contră, cred că, nu știu, vreau să spun, cred că se așează minunat pe un bărbat, însă, din nou, pentru percepția mea, pentru gusturile mele, e genul de aromă care o poate purta oricine, atât un domn cât și o doamnă. Nu este acel parfum de zi cu zi, adică eu n-aș purta asta și n-aș purta Al Nur și, nu știu, să merg la Lidl, da? N-aș purta Al Nur când merg în parc cu juniorul. Îți impune o anume, cum să spun, îți dă o anume stare. E genul acela de parfum care te duce într-un film anume, dacă doriți. Doamne! Dar cu siguranță nu este o inspirație, nu este altă inspirație pentru Gris Charnel. Nu. Ăsta e Gris Charnel extract. Nu este ceea ce știm noi, ceea ce avem noi, fetele mele, vă pup pe toate, Liam de la Latafa, de exemplu. Nu. Nu. Este acel ADN, exact cum v-am spus, mai închegat, mai spicy, mai dulce, fiind de tot întunecat pe steroizi. Da, de la prima pulverizare. Dar, da. Și am lăsat acum la final două, bine, vreau să spun două din cele mai minunate parfumuri, însă, sincer, nu că sunt eu fiartă pe Arabiat Prestige, ăsta nu este, aceste parfumuri nu mi-au venit într-un pachet de PR de la ei, nu, sub nicio formă nu. Dar întreaga colecție, întreaga gamă Stone Collection este peste tot ceea ce înseamnă ce a scos Arabiat Prestige până în momentul de față. Sunt altceva. Deci sunt la un alt nivel. Și hai să încep cu acesta, care, din nou, atunci când le-am deschis și le-am testat la Dubai Collection cu toți cei de acolo, toți am fost fascinați. De ce? Pentru că este pur și simplu altceva. Adică în toată marea asta de parfumuri Middle Eastern, Maht Al Dahab este cu totul și cu totul altceva. Și da, o să am probleme cum am avut și cu Marwa, pentru că este genul de cutie aurie sclipicioasă, cum îi spun eu. Din nou, aici aveți povestea, aici notele. Arabiat Prestige și aici din nou chestii, treburi, socoteli. Ei bine, acesta este inspirat dintr-un parfum de la Born to Stand Out, Drunk Lovers, Drunk, ceva de genul, vi-l inseresc pe undeva pe aici, dar parcă Drunk Lovers. Ei bine, nu știu, dacă vreți, dacă aveți nevoie, dacă vi s-au terminat absolut toate parfumurile și vreți ceva nou, și da, sună aiurea că spun ceva nou pentru că vorbesc de un parfum inspirat de un alt parfum, însă e genul acela de ADN care, nu știu, nu îl întâlnești la orice pas. Dar pentru mine cu siguranță a fost altceva și este altceva în continuare. Și da, aceeași prezentare. Și
Sticluța de data aceasta este pe lux și opulență, m-am zgâriat și pe nas, dar nu mai contează. Foarte, deci nu pot, pur și simplu. Eu când voi termina sticlele acestea, nu mă lasă sufletul să le arunc, da? Deci nu mă lasă sufletul. Plus că, nu v-am spus, sunt extrem de grele, da? Dacă vrei să faci sport într-o zi, îți iei o sticlă într-o mână, una într-o mână și îți faci exercițiile fizice. Bun, hai să-l vedem pe Mahd Al Dahab. Hai să-l pulverizez eu aici. Bun. Și ce că m-a lovit deja, m-a lovit. Ai în deschidere un iz extrem, extrem de puternic de fructe roșii, ceva căpșuni, aș spune eu, dar din nou nu este ceva sintetic aici. Da? Este și aromatic, dar este și buzi. De asta spun că Mahd Al Dahab este cu totul altceva pentru mine. Pentru că eu până în momentul de față nu am întâlnit genul acesta de aromă. Adică să am fructe roșii, să am căpșuni combinate cu coniac, combinate cu ceva aromatic. Nu, clar nu. Ai și ceva fructe de pădure? Nu știu. E genul acela de parfum. Se deschide fructat, dar buzii totodată, însă pe măsură ce evoluează devine mai compact, devine mai vanilat ambrat, se accentuează izul acela, acordul, subtonul acela gurmand din el, dar rămâne în continuare buzii. Nu știu, este altceva. Nu este buziul din Kilian Angel Share, nu este buziul de la Kilian, nu are nici cea mai mică legătură. Clar, nu știu. În momentul în care mai mulți creatori de conținut mai mari din afară, pe care eu una cel puțin îi urmăresc mereu, vor da cu nasul de acest parfum, credeți-mă că va fi un hit. În momentul de față este la faza de hidden gem, da? Piatra ascunsă, comoară ascunsă. Dacă vă plac parfumurile acestea gurmande, dar buzii totodată, aromatic, lemnoase, lemnos-moscate, aș spune, comandați o mostră din acest parfum, indiferent dacă sunteți domn sau doamnă. Din nou, dacă doriți, dacă sunteți în zona aceasta olfactivă, gurmandă, dar buzii totodată și vreți altceva, da? Un alt parfum, ceva ce momentan, exact cum v-am spus, este la nivel de hidden gem. Din nou, Mahd Al Dahab, vi-l mai arăt odată să faceți și un print dacă doriți, oricum în bara de detalii o să vă las linkuri pentru absolut toate parfumurile, contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook. Asta e ceea ce căutați. Deci credeți-mă, nu simțiți aroma asta oriunde. E ca o gură de aer proaspătă dacă doriți. Este pur și simplu altceva. Dar, încă o dată, este ambrat, vanilat ambrat, exact cum v-am spus, lemnos moscat și da, îți și lasă senzația de apă în gură, dar este contrabalansată, dacă doriți, de un coniac bun. Se resimte destul de bine izul de coniac în acest parfum. Dar are și o parte cremoasă și nu o cremozitate ceva de la o tartă, mai degrabă un lemn de santal cremos. Nu știu, pentru mine e... Și din nou, pe cât este de deosebit, pe cât este de frumos, din nou, pentru mine și pentru gusturile mele, acesta chiar nu este acel parfum de zi cu zi. Adică, nu știu, eu una nu l-aș purta de zi cu zi. Acum, din nou, mă repet, a mia oară. Fiecare poartă ce vrea, unde vrea, cum vrea și așa mai departe. Dar, încă o dată, Mahd Al Dahab este, dacă doriți, surpriza acestei colecții, Stone Collection, la modul că celelalte 4
Sunt ADN-uri oarecum cunoscute și spun oarecum deoarece am ajuns la Uhud și da, intenționat l-am lăsat la final, deoarece aici avem mai multe de vorbit. Din nou, aveți o povestioară, aici aveți notele. Uhud, cei de la Dubai Collection ne spun că este inspirat din Bianca Lăptăreasa, grupul meu de Facebook știe ce aberez eu aici, sau ADN-ul lui Biancolate. Ei bine, Uhud, stați întâi să vi-l arăt. Fetele mele, doamnele mele, girly girl, vor leșina pur și simplu în momentul de față, pentru că Uhud arată așa. Dacă nu v-au luat soții, iubiții sau ce mai aveți dumneavoastră cadou de Valentine's Day, articulații de dragobete zic cu Uhud. Din start însă, aceasta este sticluța și eu vreau să spun din start. Și spun, din start, Uhud nu este același lucru cu Naila Vaniel. Din start, da? Uhud este mai degrabă, dacă doriți, un flanker pentru Biancolate. Și vă spun imediat de ce. Când l-am testat la Dubai Collection, am avut senzația, da, că ori mi-a obosit mie nasul, ori ceva nu se leagă. Doamne Dumnezeule! Pentru că ai un bol imens, dar imens, cu fructe roșii și căpșuni, da? Hai să spun un 70% căpșuni și restul zmeură și fructe, alte fructe roșii, da? Ai un bol imens cu fructe roșii, peste care torni miere, dar nu miere animalică, da? Nu e ceva supărător, deranjant sau așa mai departe. Torni miere și la final, pentru că nu ți este suficient acest dulce, mai pui și ceva topping de caramel. Aceasta este deschiderea, da? Deci din start, din deschidere, nu este acea, nu este acel dupe, nu este acea clonă pentru Biancolate, de exemplu cum este Naila Vaniel. Vrei Biancolate cu adevărat fără cumarină, ai Naila Vaniel. Vrei un flanker de Biancolate, ai Uhud, da? Din start. Undeva în fundal, dacă doriți, ai ceva ce te poate duce, adică eu una percep în fundal izul acela, resimt, dacă doriți, paharul acela mare de lapte cu tonka și așa mai departe, ceea ce reprezintă Biancolate. Însă, nu paharul acela de mare sau paharul acela mare care îl reprezintă pe Biancolate nu este în rolul principal, da? Nu este în față, cum spun eu. Nu. În față ai în continuare acele... Acum se resimte foarte, foarte fain și foarte natural redat acordul de zmeură. În față, scuze, în față ai, exact cum vă spuneam, bolul acela mare cu fructe roșii. Acum, mai multă zmeură, aș putea spune, și este ca și cum presar ceva petale de trandafir. Tot în acel bol cu fructe. Nu foarte mult, este mai degrabă, dacă doriți, la nivel de adiere. Și îmi vine să tușesc, îmi cer scuze. Da. Scuze. Dar pentru mine, nu știu, este, cum să spun eu, și suna publicitate sau a reclamă TV, într-o mare de Biancolate fitu Uhud. Da? Deci pur și simplu, exact cum v-am spus,
ADN-ului Bianco Latte. Însă, dacă ar fi să vă vorbesc în procente, cum o fac eu de obicei, ca să înțelegeți comparațiile mele mai bine, este ca și cum ai avea 30% Bianco Latte combinat cu 70% amprenta Arabiat Prestige, ceea ce înseamnă fructe roșii, miere, ceva petale de trandafir și spun intenționat ceva petale de trandafir pentru că nu e trandafirul, bine, nici în Safa nu e unul foarte proeminent. Este pur și simplu o adiere, da? Nu e ceva in your face. Este în continuare ambrat moscat ambrat. Se resimte și izul acela de tonka și știu că și atunci când l-am testat la ei, către dry down-ul final se schimbă oarecum proporția aceasta, dacă doriți, dacă în deschidere și în mijloc este doar 30% Bianco Latte, către dry down-ul final, hai să zic că aș urca undeva la 40%, dar nu mai mult, da? Este pur și simplu, exact cum v-am spus, de la bun început, mai degrabă un flanker pentru Bianco Latte, da? Nu este Naila Vaniel. Nu. Are ceva de acolo, dar merge pe drumul său, dacă doriți. Bun, minutul 40. Da, am avut 5 parfumuri. Hai să facem pe repede înainte recapitularea finală. Am început cu Marwa, Doamne Dumnezeule, care acum îmi dă la nas. Dacă în deschidere a fost ceva ce mă ducea cu gândul către ceai negru, acum am un ceai verde, dar am și izul acela, adică mie îmi vine să spun iz de mare, însă nu vreau să faceți analogia că ar avea și ceva sub ton sărat. Nu. Este ca și cum ești pe cel mai luxos iaht și savurezi un pahar mare cu ceai verde, ceva felit de portocală în el și nu știu, exact genul acesta de vibe mi-l transmite. Doamne, cât detest cuvântul vibe și iar îl folosesc. Filmul acesta mi-l dă, da? Miroase fresh, dar nu este freshul acela banal, nu este aroma unui gel de duș și așa mai departe. Nu e freshul acela pe care îl întâlnești în viața de zi cu zi la Lidl sau la sală. Nu, nu, clar nu. Miroase mult mai scump, mai rafinat și da, merge destul de mult în Imagination. Nu l-am, dar l-am testat și l-am paratestat pentru că între mine și Imagination e un mic love-hate. Îmi place, nu pot spune nu, vorbesc de parfumul de la Louis Vuitton acum. Însă, are acolo ceva neroli care mie îmi dă de cap, da? Dar cu siguranță. Nu știu, dacă m-ar întreba cineva, dar nu. Asta într-un alt clip, pentru că nu. Vreau să le dau totuși un pic de timp să vedem dacă se schimbă ceva cu ele. Dar cu siguranță. Poate fi acel parfum semnătură, pentru că este curat, venea să spun fresh, dar exact cum am spus, miroase și rafinat totodată, miroase și scump, nu e ceva ce întâlnești la orice colț de stradă, da? Și ca aromă este extrem de versatilă. Adică, exact cum v-am mai spus eu în alte videoclipuri în legătură cu alte parfumuri, nu este prea mult pentru viața de zi cu zi, ca să mă exprim așa, dar nici prea puțin pentru o ieșire seara. Pentru că are treaba aceea rafinată, are ceva luxos în el, nu... Adică ăsta este genul de fresh, exact cum v-am spus, nu pentru oricine, dacă doriți. E acel gentleman fresh sau acea lady fresh, este cu totul altceva. Foarte, foarte fain. Care a fost următorul? Safa. Deci îl ador, pur și simplu. Eu acea Rojin într-un love-hate cu Delina. Apropo, v-am făcut acest clip, dacă nu l-ați văzut. Doamne, nu că tot acolo sunt. Culmea,
față de restul inspirațiilor, nu-mi dă senzația aceea de locum, da, rahat turcesc, cu trandafiri. Nu, aici e altceva. Aici, dacă ar fi să descriu, exact cum v-am spus, și da, v-am spus de când le-am pulverizat, foarte multe cuvinte în legătură cu fiecare în parte, deoarece, încă o dată vă spun, eu le-am testat și la ei la sediu, la Dubai Collection, da? Ei bine, Safa, am zis Safa. Exact așa l-aș descrie. Deci, față de restul inspirațiilor pentru Delina exclusiv, acesta nu mă duce în zona de rahat turcesc cu trandafiri, ci mă duce în zona unui desert cu cremă de trandafiri combinată cu cremă de vanilie. Nu e aceeași chestie. Adică are ceva foarte, foarte rafinat aici. Dar da, acum, de exemplu, mi se pare mult mai pudrat, dulcele acela pudrat, nu știu, pur și simplu feminitate într-o sticlă. Știu că multă lume nu ar purta așa ceva de zi cu zi, însă eu da. Eu da. Și cum primăvara vine, sper, cred că Safa va fi parfumul meu semnătură în această primăvară. Nu știu. Adică e genul acela de floral mai altfel, după care eu cu siguranță aș putea întinde mâna în disperare. Foarte, foarte fain. Al Nur? Nu. Aici nu e Al Nur. Ce aici? Stați așa că le-am încurcat. Ba nu, aici e Al Nur. Doamne, Doamne Dumnezeule, Doamne. Și l-am și tras pe nas ca nebuna și iar cred că mă ia capul. Da, nu, ăsta e, da, nu. Ăsta e Gris Charnel extract. Nu este Gris Charnel normal. Prima variantă, dacă doriți. E genul acela de parfum, exact cum v-am spus, care miroase a lux și opulență. Nu... Are subtonul acela, are ceva din Marwa, că asta tot aveam tendința să întind mâna către el să-l iau. Și când spun că are ceva din Marwa, mă refer strict la partea aceea fresh, curată, dar nu curat banal, da? Are ceva din atmosfera aceea, din starea aceea de spa, dacă doriți. Dar încă o dată spun, exact cum mi-a lăsat senzația și în deschidere și atunci când l-am pulverizat pentru prima dată, este ca și cum ieși din acel spa și mergi la nu știu ce întâlnire extrem, extrem de importantă. Dar, Doamne, mă ucide, pur și simplu mă ucide smochina de aici, da? Pot spune că e cel mai frumos acord de smochină din ce am testat eu până în momentul de față. Da, da. Asta tot inspiram, tot trăgeam pe nas, cum zic eu, și nu dădeam de cap ce mă ucide atât de tare. Dar este izul acela de smochină. Se resimte destul de clar și e smochina aceea ușor mai dark, dacă doriți, combinată cu paciulii acela de tip pământiu, nu știu. Îmi și lasă senzația aceea de parfum oarecum formal, dacă doriți, dar totodată are și latura aceea foarte, foarte obraznică în el. Are ceva obraznic în el, fix cum este sticla. Are ceva întunecat, dar care strălucește pe alocuri. Da. În continuare, total unisex. Chestie care n-am specificat-o la Marwa, de exemplu. Da, total unisex, singura condiție fiind ca doamnele și domnișoarele să nu se sfiască de izul acesta de parfumuri fresh, slash, oarecum blue, dacă doriți. Bun. Safa este 100% feminin, în opinia mea. Și mergem mai departe la Mahd al-Dahab, care este aici. Doamne, nu știu.
ori datorită faptului că această casă, Born to Stand Out, nu prea este dupată sau clonată, avem decât artizan etnic de la Latafa, tot așa inspirat din, nu mai știu ce, dar știu că e de la aceeași casă, Born to Stand Out. Ei bine, Maht al-Dahab, Doamne Dumnezeule, nu vreau să fie clișeu și să mă repet când vă spun că e altceva, dar e altceva. Nu este gurmandul acela leșinător, deoarece în continuare este temperat de o parte lemnoasă, dacă doriți. Iar acordul de coniac de aici, partea asta, treaba aceasta, buzii, este foarte, foarte rafinat redată, adică nu miroși a bodegă, nu este prea mult. Este fix cât trebuie, fix o picătură, fix acel ceva care să-l facă să fie diferit, da? Nu are treabă cu neamul lui Kilian Angel Share, nu are treabă cu niciun alt parfum buzii de pe piață. Maht de pe piața Middle Eastern. Pardon, că se inspiră din totul altceva. Maht al-Dahab, da, da, 2000 de ori da. Și ultimul, dar nu cel din urmă, Uhud. Eu în continuare susțin același lucru. Culmea, acum, de exemplu, resimt jumătate căpșuni, jumătate zmeură la partea cu fructe. E ceva care mă duce acum către acel pahar cu lapte, dar nu foarte mult. Nu. Este mai degrabă acel milkshake cu căpșuni și zmeură, boabe tonka, caramel și miere. Da? Nu știu. Pentru mine e divin. Este divin. Și da, poți resimți acea urmă de biancolate, însă, mă repet pentru ultima dată, nu este Naila Vaniel. Naila Vaniel este altceva, Uhud este altceva. Dacă ai Naila Vaniel, îți trebuie Uhud, îți trebuie doar dacă testezi o mostră înainte și îți trebuie doar dacă iubești combinația aceasta. Și când spun milkshake cu căpșuni și cu zmeură, nu mergeți cu gândul către zona ADN-ului Yara, indiferent că vorbesc de Yara de la Latafa sau Nuha de la Hadlaj sau tot ceea ce înseamnă restul inspirațiilor din acest ADN de Yara. Nu are nicio legătură, nu, nici cea mai mică legătură nu are cu Yara. Este exact cum v-am spus, flankerul lui Bianco Latte, flankerul de primăvară-vară, pentru mine n-ar fi prea mult vara, în care pur și simplu la toată compoziția lui Bianco Latte scoți cu marina, mai scoți o parte din laptele acela, nu este la fel de lactonic, și adaugi treaba aceasta, inițial fructe roșii, apoi te limitezi la căpșuni și zmeură. Foarte, foarte altfel, da, este din nou, dacă doriți din marea de inspirații pentru Bianco Latte, Uhud este altceva. Bun, am zis că nu mă ia capul, dar m-a luat capul și știu de la ce m-a luat capul. Am tras pe nas mult prea mult al Nur. Nu știu, deci nu pot să fac un top în momentul de față. Nu pot face un top din ele. O să le mai las, cu toate că nu, adică la niciunul din ele eu nu simt, mie nu este ceva care în deschidere să-mi lase senzația că mai au nevoie de timp. Nu, parfumurile astea ți le-ai comandat și le poți purta, da? Cel puțin mie așa îmi lasă senzația. Nu este absolut nimic sintetic sau iz de alcool sau ceva dezordonat, dacă doriți. Bun. Dacă ați rămas cu mine până în momentul de față, vă mulțumesc din suflet. Da, din nou trebuie să aerisesc aici. O să vă las link în bara de descriere pentru fiecare din aceste parfumuri, link pentru contul meu de Instagram, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook. Încă o dată, testați mostre înainte. Nu vă aruncați blind. Nu luați sticle full size. Ca după aceea să spuneți am luat Uhud pentru că Bianco Latte. Nu, este altceva. Da? Vrei
ceva foarte, foarte a la Biancolate, n-ai la Vaniel, tot de la Arabiat Prestige, adică aceleași calități, dacă doriți. La fel și pentru Safa, da? Safa, acum, în dry down-ul final, da, te duce foarte mult în zona lui Delina exclusiv, însă deschiderea aceea cu izul acela de alune este cu totul altceva față de Delina exclusiv, da? Bun, nu mai vorbesc că dacă le iau din nou, adică eu mai pot să stau aici încă o oră cu voi să vă mai spun câte ceva despre fiecare în parte, dar o să o facem într-un alt videoclip. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Happy Valentine's Day! Sper că acest clip să intre tot astăzi undeva pe seară. E deja ora 1. Vă mulțumesc din suflet. Nu uitați de Roș 25 pentru 10% discount, inclusiv pentru mostre, decanturi și așa mai departe. Și până data viitoare, vă îmbrățișez, vă super pup și vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد